Deja am ajuns la apus. Avioanele decolează toate către noi și noi destinații. Apa în continuare foarte caldă. Și multe alge, dar e foarte caldă. Oamenii au început și ei să cam dispară de pe plajă, deși încă își mai fac veacul pe șezloange. Soarele se duce spre vest din ce în ce mai mult. Aici pontonul ăsta care străpunge marea. Cam așa se vede coasta din Perea de aici. Se prezintă foarte bine. Apa, da, cum spuneam, cald în continuare. Într-adevăr, încolo, pe acolo este... Pe acolo, pe undeva, este Salonicul, sau chiar pe acolo, nu știu exact pe unde. Undeva pe acolo. Iar undeva la mijloc, adică în zona asta, de unde a decolat avionul, acolo e aeroportul. Deci, practic, aeroportul este la mijlocul distanței între Perea Beach și Salonic. Acum ne pregătim să ne îmbrăcăm, dar înainte să procedem către aeroport, am zis să și înfulecăm puțin din... deja ai început! Să înfulecăm puțin din ce ne-am luat la pachet de la Bugața, de la domnul Gianni? Gianni Chiriță? De la John. Uite că avem aici reprezentanții ai noștri, cred că sunt ai noștri, nu știu, care vând porumbelul fiert? Nu vinde porumbel. Dar ce vinde? Gogoș? Gogoșica virgulă caldă. Ce am luat aici de la Gianni's Bugața? Am luat bugața cu feta. Bugața cu feta, așa. Și bugața cu carne. Fără feta și cu carne. Astea ne-au fost recomandate. Bugața cu carne a fost recomandată. Sunt tăiate, de-aia arată așa. Sunt tăiate, de-aia arată așa. Și puțin strivite. Și puțin strivite, da. Că le-am cărat în ghiozdanel. Da. Asta e cu cărniță, sosul e așa ca un bologneze. Ok. Nu pot să zic că mă dă pe mine pe spate chestia asta. N-aș mai mânca plăcintă cu carne. Nu prea-ți place, a? Nu. E destul de banală. Îmi plac astea mai degrabă vegetariene. Ia dă-și mie. E bun, mă? E, normal că ți-ți place. E bun, frate. Nu, e bună, n-am zis că nu e bună. Wow, îmi place. E bun. Chiar bun, are un sos. Da, e ca care carne de vită. Nu? Da, e așa ceva, un fel de sos bolognese. Care e bun? Plăcinta asta, dar nu e genul meu. E bună. E bună. Dar mie îmi plac mai degrabă astea vegetariene. Mie îmi plac alea cu vanilie. Bravo. Bugața cu vanilie îmi place mie. Și cu feta. Cu feta? Ia dă să vedem dacă e bună sau cu feta. Ia dă. Ia vezi. Ia dă. Ia dă, dă-mi tu mie. O prefer pe aia cu carne. Normal. O prefer pe aia cu carne, dar mai mult o prefer pe aia cu vanilie. Da, aia cu vanilie este șmecheria într-o E cea mai bună. Cea mai bună. Și ce am mâncat și acum la... caldă și fierbinte așa, mamă, nu știu, mi-a adus aminte că ne-a pus și zahăr pudră și scorțișoară, mi-a adus aminte de pastei din nata fierbinți. Mamă, bugața fierbinte, e ceva... Și asta de la Gianni e recunoscută ca fiind de cele mai bune. Toată lumea zice să te duci acolo, la Gianni. tot, Google Reviews, ChatGPT, oameni. Când am fost acum era coadă. Era coadă și era plin de străini. Și străini, dar și greci. Da. Aici, cei care erau în interior erau cam greci. Cam greci? Da. Erau pe închidere, nu știu, era ora 2 și urmau să închidă și să redeschidă după amiază. Program de dimineață de la 8 la 3 și apoi închid și deschid la 8 seara până la 12 noaptea. Deci dacă veniți în Salonic, neapărat mâncați bugața. Mâncați bugața de vanilie, 100% e bombă de la Gianni. Puteți să încercați asta de carne, este bună. Dar, bineînțeles, e o patiserie, nu vă gândiți că e ca un suvlaki sau așa. Până una alta,
Am fost să mergem... Avem ciuciurică. Ce vrei, mă, ciuciurică? Uite, te filmăm și pe tine, ciuciurică. Uite, te filmăm și pe ciuciurică. Ce mă? Ia vin la mâncărică. Veni la mâncărică? Până una alta, mai decolează un avion. Am vrut să mai luăm niște trigoane de la Elenidi, dar era închis și pentru că azi e marți. Marți au închis, în restul zilelor e deschis. Dar astăzi era închis. Din păcate o să le ducem dorul. Dar asta e, data viitoare când venim în Salonic o să mâncăm iarăși de la Elenidi. Până atunci v-am pupat, ăștia am fost noi, Moon Metaverse. Ne vedem cu proximă ocazie. Ciao! Hai soare, hai! Hai că poți, hai că poți! Mai poți puțin! Mai luminează-ne puțin! Las-o și pe sora ta să vină totuși! Las-o și pe Luna să vină! Haide, haide că sunteți frați! Gata, am plecat! Suntem gata? Suntem ready? Let's go, let's go! Ne-am împachetat! Și acum mergem spre autobuz! Spre casă, spre București. Hai să vedem cum arată faleza un pic înainte de plecare. Asta e faleza. S-a aglomerat, uite, a început lumea să iasă. În Miami Vice aici. R&M. Ești că e fontul de la H&M. R&M. Identic. Identic. Roberto Michele. Super, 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 super. Facem. Facem și stânga. Cum spui? O seară minunată. Și? Luați cu? No! Luați cu de toate și ce vreți voi. Bye!